2015 am avut 30 de furturi, 4 prin înțeparea roților, 2 tentative tot prin înțeparea roților. 2016, 33 de furturi, 4 prin înțeparea roților, nicio tentativă. 2017, 47 de furturi, 4 prin înțeparea roților și 10 tentative tot prin înțeparea roților. În primele 3 luni ale anului 2018 au existat 3 furturi. S-a părut absolut necesar să aprob acea solicitare de cercetare prealabilă pentru cei opolițiști din Ialomița și pentru șeful poliției Ialomița, care a preluat comanda la sfârșitul anului 2017. Ce credeți că s-a întâmplat cu cei 4 polițiști identificați, cu cei 4 suspecți identificați de polițiști? Nu s-a întâmplat nimic. Au fost puși pe liber de către procuror. Sunt sub control judiciar. O măsură dispusă de procurorul de caz. Cam asta a fost fermitatea statului față de aceste fapte. Pun întrebarea retorică, evident, dacă cunoaște cineva, cine este acel procuror?